Bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Dialogurile Caete Silvane Online. Astăzi cu filozoful Claudiu Mesaroș. Bună ziua, bun ai venit la Zalău după ceva vreme. Bine v-am găsit, bine te-am găsit, dragă Daniel. Mă bucur ca de fiecare dată de întâlnirile noastre. Claudiu Mesaroș, filozof, conferențiar universitar la Universitatea de Vest din Timișoara. Este născut la Zalău în urmă cu 48 de ani și s-a stabilit acolo și are o excelentă activitate universitară și nu numai universitară. Am văzut că în ultima vreme ești și moderator la tot felul de întâlniri. Da, organizez niște dezbateri filozofice, seriile imaginare le-am numit la un moment dat, sau cafenea filozofică, dacă vrei să-i spunem așa, în care încerc să aduc împreună public interesat de cărți de filozofie, de subiecte specifice filosofiei, să ieșim puțin în cetate, nu? Ca să spun așa, încercând să creăm un fel de competiție pentru ceilalți confrați din științele umaniste, nu? Mai ales scriitorii lansează cărți, artiștii fac vernisaje. Cred că e necesară prezența filozofiei, a celor interesați de filosofie, în spațiul public și în felul ăsta să se creeze o conexiune reală între ceea ce s-ar numi dezbaterea de idei și spațiul acesta populat de societatea civilă, care de foarte multe ori are nevoie de aceste dezbateri, dar nu îi se oferă. Despre filozofie îți propus să discutăm. Asta, sigur, este un subiect enorm. Da. Dar hai să discutăm despre latura mai puțin plăcută, mai puțin pozitivă, ca să nu zic negativă a filozofiei, a manifestării filozofiei astăzi ca știință, atât în sistemul de învățământ, cât și în spațiul public, în spațiul cultural. Cum crezi că merg lucrurile? Eu simt că merg din ce în ce mai rău. Într-un anumit sens, dacă interpretezi bine observația ta, lucrurile merg rău în sensul în care, să zic, recepția filosofiei, prezența ei în acest spațiu public pare să sufere și, de exemplu, dacă ne uităm după numărul de candidați la facultățile de filosofie din toată țara, el este în scădere. Asta ar fi partea mai puțin plăcută. Însă lucrul ăsta nu este singular, el face parte, dacă vrem sau nu, dintr-un angrenaj, dintr-un sistem întreg de probleme și întrebări. Îmi place să consider că, de fapt, este doar o altă problemă filozofică. Gândindu-ne că, de pildă, secolul 20 începea într-o atmosferă oarecum alarmistă, în care filozofii adevărați se întrebau dacă mai există sau nu metafizica, dacă mai e posibilă sau nu filozofia în sensul ei tradițional. Secolul 21 a început cu problematizări și cu întrebări din categoria ce ar trebui să facă filozofia pentru a putea fi citită, înghițită, consumată de un public, hai să nu-i zic larg, dacă aici conotația este de public needucat sau de public fără o pregătire oarecare, dar de un public mai larg totuși decât acei câțiva specialiști care își consumă timpul făcând analiză de text, discutând, comentând niște idei foarte abstracte, de altfel, din niște texte filozofice extrem de greu de citit. Ori, întrebarea ce lipsește filosofiei sau ce ar trebui să facă filozofia pentru a beneficia de un public mai larg, de un soi de receptare din aceasta mai benevolentă în societate, a dat naștere unor cărți, unor școli întregi care încearcă să acrediteze ideea aceasta că
e nevoie de încă o dimensiune sau de recuperarea, de fapt, a unei dimensiuni, până la urmă, intrinsecă filozofiei din totdeauna, și anume aceea a filozofiei aplicate sau a practicii filozofice. Dacă undeva în urmă cu, nu știu, 150-180 de ani, psihologia făcea pasul ăsta, nu? Ieșind din zona unei științe oarecum doar de bibliotecă, asumând rolul acesta practic de terapie, de consiliere, deci asumând dimensiunea asta de consiliere individuală, nu? Prin Freud și generația lui, se consideră că filozofia ar trebui să facă același lucru. Specialistul în filozofie să nu mai fie nici doar profesorul care predă câteva lucruri abstracte și înguste unui public puțin numeros, nici așa zisul filozof care scrie niște cărți greu de digerat pentru un public mult mai îngust decât elevii și studenții respectivi, ci să existe un soi de, cum spunea un american, Lou Marinov, o democratizare, dar în sensul frumos tradițional socratic al termenului. Un fel de reieșire a filozofiei în cetate. Sau o reîntoarcere a filozofului în piață. O reîntoarcere a filozofului în piață, pentru că, de fapt, într-adevăr, asta este o dimensiune intrinsecă a filozofiei la care încet s-a renunțat de-a lungul timpului și am ajuns să avem în față o disciplină ermetică. Nu, dacă spui cuiva că citești sau te ocupi cu filozofia, obții niște reacții, niște expresii faciale destul de ușor de decodificat, nu? Binar așa, ori te desconsideră, ori te consideră un fel de ciudat. Adică e ori, în sensul ăsta spun binar. Ori lucrul ăsta ar trebui să se termine, pentru că s-a ajuns aici datorită unui abandon. A fost abandonată pur și simplu dimensiunea practică, terapeutică, ar fi spus un Wittgenstein, terapeutică a filozofiei, cum spuneam, filozofii transformându-se într-un fel de hiperspecialiști. Ori aici deja începem să discutăm despre școli special construite de consiliere filozofică, de practici și activități filozofice cu diferite aplicații în activități culturale, activități turistice, activități de team building. Deci, dacă consulți manualele astea noi, îți dai seama că resursele acestea sunt practic inepuizabile și că s-au pierdut decenii, dacă nu sute de ani, nu? Fără să putem beneficia de aceste resurse. Tu, într-un fel, propui sau mizezi pe o revalorizare a noțiunii adevărate de filozof, dar oare nu cumva va fi greu și din perspectiva faptului că filozofia s-a ultra-specializat, s-a spart, să spun, în nu mai știu câte domenii și subdomenii? Da, sigur, ea s-a spart în mai multe subdomenii, subdiscipline, să le zic, sau discipline filozofice, uneori până la limita la care, nu știu, de exemplu, logicienii, care până la urmă sunt totuși specialiști într-o disciplină filozofică, unii dintre ei se consideră că nu mai sunt filozofi. Dar cred că asta este un soi de, într-adevăr, limită a acestui teren, totuși întreg, despre care discutăm. Până la urmă, în orice disciplină, în orice disciplină tradițională, există tot felul de specializări înguste și de școli de gândire, ceea ce nu face ca disciplina respectivă să își piardă un anumit soi de coerență, să se piardă comunicabilitatea ei. Ori, de fapt, în filozofie trebuie recuperată exact această dimensiune a comunicabilității, a faptului că poți să spui unui public, nu doar să comunici, unui public, știu eu, să popularizezi idei filozofice de care publicul respectiv ar putea să nu fie interesat, dar să pui în aplicare idei și tehnici filozofice de argumentare, de antrenare, să zic, a unor abilități de gândire, astfel încât publicul sau interlocutorul tău se simte că primește o lecție personală. Cineva spunea că dacă filozofia, în sensul ei tradițional, academic,
a construit niște tehnici și niște instrumente cu care filozofii încercau soluționarea unor probleme universale ale omenirii. În consilierea filozofică, aceleași tehnici și aceleași instrumente teoretice se folosesc pentru rezolvarea unor probleme individuale ale interlocutorului. Adică vorbim, sigur, ne lăsând la o parte, adică ne abandonând toate acumulările teoretice pe care filozofia le are, dar cu ajutorul lor, de pildă să poți consilia pe cineva despre ce înseamnă să trăiești frumos sau să trăiești moral, tu, în viața ta concretă, cu datele problemei pe care viața ta concretă le oferă. Și atunci interlocutorul nu întreabă ce este frumosul sau ce este binele, în sensul ăsta tradițional socratic, ci ce înseamnă binele pentru mine. Iată cum soluționez, cum fac față unei dileme de tipul firma la care sunt angajat îmi cere printr-un contract să fac ceva, moralitatea mea personală la care ader sau moralitatea familiei sau grupului din care fac parte consideră că acest lucru este inacceptabil, ce am de făcut? Evident că, vă dați seama, imediat, acesta nu e un caz nici de terapie, de psihoterapie, nu e niciun caz de, terapie medicală din vreun fel sau altul. Este exact o situație de tip consiliere filosofică, în care filozoful, în calitatea lui de consilier, nu-și va permite să-i spună persoanei consiliate ce să facă. Deci, consilierea filozofică nu e un mentorat care să solicite un soi de convertire axiologică. Și nici o spovedanie. Nici spovedanie, nu ia locul spovedaniei, ci este o consiliere în sensul acesta în care interlocutorul este ajutat să gândească corect. Îi arăți dacă se contrazice și hai să vedem cum depășim o contradicție, îl înveți să se observe, să practice această introspecție și să vadă dacă nu cumva a luat în trecut anumite decizii pe baza cărora viața lui a luat anumite turnuri și că problema nu este aici și acum, ci într-o decizie luată anterior pe care eventual a ignorat-o, a uitat-o sau a considerat-o facilă și așa mai departe. Deci presupune și într-adevăr o dimensiune din aceasta analitică, să spun, nu? Dar discuția este strict în planul acesta al deciziilor raționale, al ierarhiei valorilor și până la urmă a asumării unei responsabilități. Mai este o remarcă, mie îmi place foarte mult, aceea că dacă societatea contemporană suferă de ceva, și suferă, se pot spune foarte multe lucruri, se pot enumera foarte multe maladii, nu? Ca să parafrazez un filozof român, ale societății contemporane, ale lumii contemporane. Dar dacă lumea contemporană suferă cu adevărat de o maladie, de ceva serios, atunci asta este lenea de a gândi. Ne e lene să gândim. Suntem prea comozi ca să ne ducem gândurile până în capăt. Și mai ales suntem prea comozi sau poate prea lași să ne situăm față în față cu concluziile riguroase ale propriilor noastre gânduri, ale propriilor noastre premise. Evităm chestia asta. Dar oare nu cumva omenirea sau o mare parte a omenirii a fost învățată, să zic așa, să ia de-a gata învățături teologice și alte lucruri de genul ăsta? Asta este problema. Și de asta nu ne place să gândim, pentru că cumva ne-am învățat să luăm de-a gata. Consumăm mesaje de marketing, consumăm seturi de idei asamblate de tot felul de influenceri, că tot e la modă acum, și de vloggeri. Și dacă din când în când acești influenceri o dau în bară, atunci ne alertăm și noi ce ne-a făcut.
nu ne-a făcut nimic. Noi eram, de fapt, acolo. Noi, cu propria noastră lene de a gândi. De fapt, n-ar trebui să avem nevoie de acești influenceri. După cum, nu, cum ai spus, și adevărurile teologice. Este opțiunea noastră atunci când asumăm adevărurile religiei sau adevărurile, știu eu, cărei ideologii sau doctrine, dar atunci tot opțiunea noastră este să le asumăm până la capăt și să nu căutăm țapii spășitori atunci când un anumit detaliu din doctrina respectivă nu ne convine, fiindcă atentează, să zic, la propria noastră comoditate. Mai există un aspect sau o nuanță aici. Există tot felul de de rețete ale fericirii care sunt livrate masificat prin tot felul de cărți, prin cărți de dezvoltare personală sau de așa zisă dezvoltare personală. E o întreagă industrie, am văzut, care a cucerit destul de serios o parte a omenirii, cred. Da, sigur. Întotdeauna produsele frumos ambalate și care promit un soi de fericire din asta garantată, exact așa, garantează, contractual aproape, o fericire contextuală, de fapt, că despre asta e vorba, poate un confort, nu? Atunci, sigur că lucrurile astea se vând și au succes. Este practic același tip de consum pe care îl practicăm, nu știu, după o zi dificilă, în care suntem puțin obosiți sau bulversați, nu știu, aruncăm mâna după o ciocolată sau după o băutură de nu știu care. Practic, rețeta fericirii prin autoperfecționarea asta în 3 pași are legătură mai degrabă cu așa ceva. Cu cât sunt pașii mai puțini, cu cât e cartea mai subțire și cu cât este, să zic, mai clar conturat faptul că, de fapt, tu nu trebuie să faci nimic. Că, de fapt, ăia 3 pași îi știi deja foarte bine. Cartea aia nu face decât să-ți spună ceva ce tu știi deja. Nu? Genul de senzație, aha, deci este bine. Nu e nicio problemă cu mine. Sunt ok. De fapt, asta îmi vinde. Coaching-ul de tipul ăsta îmi spune că oricât de prost mă simt în interiorul meu, de cât de destructurat mă simt, oricât de prost contextualizat sunt și oricâte senzații din astea aș avea de rea plasare față de mine, de fapt, acolo mă înșel. De fapt, eu sunt the good guy, nu? The good, the bad and the ugly. Da? Eu sunt the good întotdeauna din ecuație și cartea, de fapt, eu dau bani pe acest confort, pe această confirmare că n-am nimic de făcut. Pot să mă culc. Sunt ok. Noapte bună. Trăim totuși într-o societate a vizualului exacerbat, a social media, da, a rețelelor de tot felul, unde asemenea consilieri nu există sau nu prea există. Lumea parcă nu mai dorește să fie consiliată. Lumea nu mai dorește să-i se pună întrebări sau să facă efortul de a se întreba despre sine însuși. Da. E o debandadă oarecum, sau așa o văd eu, adică lumea curge înspre o direcție care, evident că merge înspre nicăieri. Oare își va reveni, măcar parțial, din cursul ăsta? Asta e greu de spus, dacă își va reveni. Cumva, cred că, pentru că vorbim despre filosofie, atitudinea filozofică, nu, ar fi aceea de a încerca să faci ceva pentru asta, de a oferi instrumentele de care dispui pentru a sprijini cât mai multe persoane sau, în fine, categorii ale societății, evitând totuși genul ăsta de anticipări. Nu? O să fie rău, o să fie bine, o să fie vai de noi și așa mai departe. Trecem prin momente dificile. Toți observăm că, uite, trecem printr-un an foarte special. Cei 2 de pandemie parcă nici nu se văd în raport cu ce trăim acum. Este vara lui 2022, avem, pare să, un soi de reînceput al pandemiei. Valul 6. Așa, o secetă incredibilă, un război în proximitate,
o criză economică ce bate la ușă, deja a început, inflația și așa mai departe, nici nu mai știu câte sunt. În condițiile astea poți într-adevăr să cânți precum muzele lui Boețiu, tristețea, nu? Să cânți moartea, sau poți să te aduni, să iei niște decizii mai bine gândite și să încerci să trăiești cumva în mod lucid ceea ce ți se întâmplă. Nu? Este vechea alternanță, vechea opțiune între a-ți plânge de milă sau încerca să fii o ființă rațională. Nu suntem ființe raționale prin definiție, în sensul în care raționalitatea e ceva ce ni se întâmplă așa cum se înroșesc tomatele. Nu, e ceva ce trebuie să ne construim, ceva ce trebuie să ne edificăm în fiecare zi. Ăsta e sensul definiției omului ca ființă rațională. Adică putem fi raționali, ceva ce tomatele nu pot fi, de exemplu. Iar acest scop, acest obiectiv de a fi ființe raționale înseamnă la modul ăsta concret, cum ar spune un consilier filosof, nu să fii rațional în legătură cu lucrurile mărunte din viața ta și să practici rațiunea. Nu? Cum spunea Seneca la un moment dat despre prietenie, că ea trebuie practicată, nu la modul la care citești, texte despre prietenie, ci la modul la care oferi prietenului tău în fiecare zi un gest de prietenie. Aia înseamnă să o trăiești. Altfel doar pretinzi că ești prietenul cuiva sau îți dorești. Mi-a plăcut un text recent de-al tău, Mens sana in corpore sano, către o viață de calitate, și o să citesc finalul acestui text. Filozoful american Lou Marinov crede nevoia unei transformări radicale a filozofiei în sensul adoptării unor instrumente specifice de intervenție socială, rolul filozofiei în eliminarea falselor probleme și deci a falselor simptome fiind singura soluție simpatetică la problemele de gândire ale societății. Problemele pe care le țintește consilierea filozofică aparțin exclusiv filozofiei. Nu pot fi soluționate pe nicio cale clinică sau psihologică, ele sunt probleme etice, axiologice, probleme de înțelegere și alegere de sens, dileme teleologice, adică care țin de cel, de scop. Da. Probleme de înțelegere și alegere de sens, dileme teleologice, dileme morale, dificultăți de soluționare a conflictelor, dificultăți de acceptare a schimbării, probleme de identitate, împlinire personală, ambiguități și situații de nedreptate, adversitate și multe altele de acest fel. Persoanele care au nevoie de consiliere pentru soluționarea acestor tipuri de probleme nu sunt nici bolnave, nici instabile emoțional, nici cu dizabilități, nici cu disfuncționalități sociale. Am încheiat citatul dintr-un articol al invitatului nostru de astăzi, Mens sana in corpore sano, către o viață de calitate. Mie îmi place cum gândești și această nouă țintă, această nouă întoarcere a filozofiei către lume, către om. Dar te întreb, veți avea clienți? Vom avea clienți? Că dacă nu tămăduim, da, e puțin probabil să avem. Iarăși, la fel ca și în discuția despre război, secetă și foamete. Trebuie să facem tot ce ne stă în putință să spunem despre ce e vorba în acest efort numit consilierea filozofică, să-l oferim, să-l explicăm. Acum, dintr-un punct de vedere, să zic, strict instituțional, pot să spun că la Universitatea de Vest din Timișoara am organizat un masterat de consiliere filozofică deja de câțiva ani, în limba engleză, pentru că fiind un domeniu practic nou, emergent, ai întotdeauna nevoie de acei puțini specialiști care sunt în diferite țări. Și atunci masteratul este în limba engleză, are o audiență foarte bună și studenți români de la diferite facultăți, nu numai de la filozofie, dar studenți din
avem acum pe cineva din China, din India, deci s-a internaționalizat foarte frumos. Există pe plan mondial, deci, o comunitate care cunoaște această realitate, acest nou domeniu și încearcă să-l învețe și să-l cultive. Acum, ce vor face acești practicieni, să spun așa? Păi, în primul rând, vor încerca să ofere aceste ședințe individuale de consiliere filosofică. Există o piață pentru asta. Ea a fost într-un fel sau altul testată pentru că am colegi din diferite universități din România care fac lucrul ăsta. Sigur că până în acest an, practic, odată cu modificarea acelei liste a ocupațiilor, codul ocupațiilor din România, consilierea filozofică nu exista pe listă, putea fi practicată sub diferite alte titulaturi de tip consiliere în general sau coaching sau orice altceva, dar acum ea există, deci practic poți să-ți faci un PFA și să practici consiliere filozofică. Odată ce ea există, trebuie oferită, iarăși, promovată ca atare și mai ales trebuie să existe o perioadă în care deja ai niște beneficiari care pot depune mărturie că lucrul ăsta funcționează. Deci, vrând nevrând, trebuie să existe această perioadă de trecere. Aceiași specialiști pot încerca să ofere ceva ce, iarăși, în Statele Unite deja avem ca realitate, nu? Joburi pentru consilieri filozofi în corporații. Consilierul filozof în corporație nu este specialistul în resurse umane, nu este psihologul de serviciu, este acea persoană care ajută angajații, grupurile, sectoarele, de pildă să depășească probleme de diversitate culturală. Bun, în Statele Unite și în alte țări, în alte zone de același fel, asta e o realitate socială. Să zicem că în România problema diversității culturale încă nu e atât de acută, astfel încât să reprezinte, să zic, o amenințare la locul de muncă. Dar încet, încet o să ne lovim de problema asta, nu? Începem deja să observăm, să ne plângem că, nu știu, apar tot felul de muncitori alogeni prin șantierele noastre de construcții care lucrează pe bani mult mai puțini. Bun, deja avem o problemă în sensul ăsta. După cum pot să se implice în diferite proiecte culturale, unde cu ajutorul activităților filozofice, de pildă plimbare filozofică sau plimbare socratică, nu? E o chestie care sună simpatic, denumirea este inspirată, sigur, dintr-un dialog de Platon, în Phaedros, nu? Socrate se plimbă pe sub zidurile cetății, caută un loc în care să aibă loc discuția și deci avem această deschidere, acest cadru introductiv care a inspirat pe cineva și a construit practic un exercițiu, că asta e, un exercițiu de interacțiune, dacă vrei poți să-i spui de team building, ca să vinzi în termeni cunoscuți, deși nu se aplică 100%. Bun, ce înseamnă o plimbare socratică? Înseamnă că, de pildă, acum pot să dau elemente din cadrul unui exercițiu care a fost pus în practică într-un proiect cultural, undeva unde problema care trebuia într-un fel sau altul abordată era următoarea. Categoria de locuitori vechi, conservatori, dintr-o mare comună, avea problema aceasta că veneticii, deci cei care își cumpără case de vacanță sau poate permanente în comuna respectivă, sunt un fel de locuitori care nu se identifică, nu știu care sunt elementele identitare. Pe de altă parte, ăștia care vin în comună și își cumpără terenuri și case, vor să se identifice cumva cu locul respectiv, dar nu știu cum. Între cele două categorii de populație, practic, nu există un dialog. În afara grupurilor de Facebook, unde vând roșii, caut o roabă și așa mai departe, practic comunicarea nu există. Și atunci experimentul ăsta cultural și-a propus să creeze un context în care cele două grupuri să interacționeze, să-și găsească subiecte comune de discuție. Plimbarea socratică a însemnat așa. Adu vreo 10 oameni din ăștia, din diferite straturi sociale, un consilier local mai în vârstă, unul mai tânăr, un antreprenor, un biolog, un poet și nu știu ce. Dă-le startul într-o plimbare de vreo oră, spune-le
să-și aleagă un citat sau o maximă sau o schiță de discurs pe care vor neapărat să o spună celorlalți și pe parcursul plimbării îi inviți să practice o regulă a tăcerii. Walk or talk se sună ea așa în manualele americane. Adică fiecare reflectează de fapt la propria sa idee, observă peisajul și în momentul în care și-au ales un loc în care consideră ei că pot să țină acel mic discurs, anunță lucrul ăsta și deci ce avem? Niște mici filozofi care țin un discurs de 2-3 minute arătând de ce se potrivește cu cadrul pe care l-au ales, care e conceptul care sintetizează discursul respectiv, ceilalți adresează niște întrebări, socratic, așa, de ce, cum și așa mai departe, iar autorul discursului alege, în mod suveran, fără să explice, întrebarea la care va răspunde. Adică, practic, îi pui într-o situație foarte complexă de alegere a unui mesaj, de punerea mesajului în cadru spațio-temporal, conceptualizare, întrebări. Un mic condensat exercițiu de tip socratic, practic, nu? La sfârșitul căreia acest grup omogen în care ei abia dacă se știau, au devenit un grup activ care dezbătea probleme. Nu-i mai puteai despărți. Și mi-am dat seama că a funcționat foarte bine, ceea ce, practic, în manuale, citind despre ce e vorba în genul ăsta de exerciții, poți presupune sau poți să pui întrebarea așa în mod sceptic. Oare e ceva, funcționează sau e încă o maculatură, încă o carte, că sunt multe alte pe piață. Se pare că dacă ai, să zic, poate și ziua bună, potrivită, nu? Contextul potrivit, lucrurile astea chiar pot funcționa. Sigur că ei nu sunt filozofi în sensul ăsta academic, tradițional al cuvântului, că acele maxime sau idei pe care le dezvoltă în microdiscursul respectiv nu sunt originale. Poate sunt și imperfect exprimate. Ai în față 9-10 oameni care îți pun întrebări, care te ascultă, pentru care faci efortul să fii explicit și riguros. Ceea ce e un exercițiu pe care trebuie să recunoaștem. Foarte puțin îl practicăm în viața de zi cu zi. De obicei ne grăbim să transmitem mesajele pe care vrem să le transmitem și interlocutorul ne întreabă înapoi, poftim? Ce ai spus? N-am înțeles? De obicei nu conceptualizăm. Mi se pare că a-ți conceptualiza, a comunica o idee în loc de o senzație sau în loc de o dorință, cumva e așa o dovadă de lipsă de realism, nu? De a nu fi cu picioarele pe pământ, când dimpotrivă a fi clar, a transmite concepte mai degrabă decât senzații, te poate ajuta conversația pe care o ai cu cineva. Și deci, printr-un tip de exercițiu, așa zis, exercițiu filozofic sau activitate filozofică, iată, se poate oferi o mică lecție de disciplină a gândirii, cu care oamenii respectivi rămân. Se gândesc la ea în continuare. Bun, asta nu înseamnă că acei pacienți, să le spunem în ghilimele, se vor îndrepta apoi spre lectură sau spre lecturi de cărți filozofice sau mai știu eu ce. Nu, dar nici n-ai putea spune că nu se vor îndrepta, pentru că, știu eu, dacă într-adevăr au rămas într-un fel sau altul atinși de exercițiul respectiv, știind doar că se numește plimbare socratică, e posibil că la un moment dat să întindă mâna după o carte pe care scrie Socrate, într-un fel sau altul. Nu în sensul în care Socrate ar fi, nu e așa, autorul unui text, dar sunt cărți despre Socrate. Deci nu știi niciodată. Deci așa cum nimic nu garantează fericirea, tot așa cred nici invers. Nu poți să spui că cineva nu o să se atingă de o carte. Și acum, până la urmă, bun, ce înseamnă o cafenea filosofică? Un loc în care ai un invitat care familiarizează publicul cu o anumită temă, poate porni de la o carte,
Iar publicul, care poate fi public de audiență generală, nu neapărat specializat, pornind de la acea experiență, pur și simplu poate deveni interesat de lectura cărții respective sau de lectura altor cărți asemănătoare. Cred că datoria noastră este să vorbim despre lucrurile acestea, să ajutăm oamenii să ajungă la idei și cărți, auzind, fiind implicați în acest gen de dezbateri, pentru că dacă nu o facem, dacă ne abținem, dacă ne închidem în acel turn, nu, de fildeș, pornind de la ideea că oricum nu e nimeni interesat, cred că, de fapt, e, moralmente vorbind, responsabilitatea noastră tocmai pentru faptul că cineva nu citește, pentru că cineva nu ajunge la o carte sau la un subiect de discuție. Adică, cumva, fără să îți propui, devii autorul sau consimți moral la ceva ce nu-ți dorești să se întâmple. Bun, acum, deculturalizarea în sensul culturii clasice, a educației clasice, din punctul meu de vedere, este evidentă. Deci nu cred că putem nega această turnură a lucrurilor. Cred că și consilierea filozofică vine într-un fel tocmai pe această realitate, încercând să salveze într-un fel ceea ce se mai poate salva în acest moment dintr-o disciplină care cândva era o știință, în adevăratul sens de atunci al cuvântului. Da, conținea științe, nu? Da. Fizica lui Aristotel este o știință de sine stătătoare sau este o parte a filozofiei? E o întrebare la care, de fapt, greu să răspunzi, nu? În măsura în care, ceea ce iarăși știm, este că fizicianul Aristotel, astronomul Aristotel, biologul Aristotel se considera în primul rând filozof și spunea că toate acestea cumva se alimentează axiomatic din metafizică. Deci există o legătură între ele, chiar dacă le separăm. Cu cultura clasică, iar e foarte ușor să spui, bun, în perioada comunistă ea a fost... E un stereotip. E un stereotip, nu. Un alt stereotip este să spui, domnule, nu folosește la nimic. De ce să mai citeam acum pe internet, nu mai țin minte în ce publicație, o știre cum că Societatea de Studii Clasice din România a formulat o solicitare oficială să se introducă la bacalaureat o materie opțională limbi clasice, greacă sau latină la alegere. Deci putem să zâmbim sarcastic, ironic și zicem, uite, încă niște nerealiști care consideră că chestia asta va folosi la ceva. Deci, cred că e un cerc vicios. Dacă pornești de la o prejudecată și o tot alimentezi, obții exact efectul ăla pervers de care ți-e frică. Hai să punem un opțional, nu numai greacă și latină. De ce să nu punem și slavonă? Pentru că, iertați-mă, turistul român care vizitează Voronețul și citește inscripțiile de pe pictura de pe Voroneț crede că alea sunt în rusește, dar de fapt sunt în limba română cu alfabet slavon. Dacă știi literele, poți citi textele de fapt în limba română. Nu cred că turistului României ar strica să înțeleagă alfabetul respectiv și chiar să poată citi unele cărți din istoria literaturii române care au fost de fapt scrise cu acel alfabet și care au fost ulterior transliterate și nouă ni se pare că de când existăm pe pământ am scris cu caractere latine. Cred că am depășit genul ăsta de frustrări pașoptiste în care ascundem ceea ce nu ne convine politic. Hai să învățăm slavonă și să dăm bacalaureatul la alegere din latină, greacă sau slavonă. Nu dă bine acum, de fapt, da. Nu dă bine în contextul războiului. Da. De ce nu? Că până la urmă limbile slave sunt mai multe decât... da. Cred că trebuie să avem curajul de a propune, curajul de a valorifica, curajul de a pune în practică lucruri. Ele se pot pune în practică și această tabără a consilierilor filozofi din toată lumea și care e foarte consistentă, adică au început să apară doctorate, academii. În Franța există un așa zis Institut de Pratique Philosophie, care tinde să devină așa o instituție în sine, un fel de autoritate, sigur, nu academică în sensul tradițional. Aici e iar altă discuție. Filosofii academici
care consideră că filozofia este un studiu pur teoretic, o parte dintre ei, sigur, consolidează opinia că această practică filozofică e cumva mai puțin importantă, un fel de subspecializare, așa, o subinginerie, dacă vrei, o chestie pentru care n-ai nevoie să fii foarte specialist. Sigur, au și n-au dreptate. Probabil că nu trebuie să fii, nu știu ce, specialist în filosofie clasică sau în filosofie heideggeriană sau mai știu eu ce, ultra specialist, ca să practici această consiliere filosofică. O poți practica dacă vrei, dar pe de altă parte poți practica această consiliere filosofică și cu o introducere. Dar aici este o discuție. Părerea mea este că ar trebui să ai o licență în filozofie. Pentru că, iată, a început această discuție cu o întrebare despre coaching și despre cărțile care îți promit fericirea în 3 pași. Nu vei obține decât o altă mediocritate pe piață care promite o fericire în 4 pași dacă această consiliere filozofică va fi și ea lăsată pe mâna unor amatori cărora li se pare că știu ceva. Fiindcă poți vinde orice, oricât, oricui, dacă știi puțin marketing mai degrabă decât produs. Asta e posibil întotdeauna. E plină piața de produse proaste, nu numai în materie de coaching. Nu? Mâncăm alimente proaste, ne îmbrăcăm cu haine proaste, e o problemă și asta. Prin urmare, curajul de a propune lucruri veritabile, lucruri bine închegate, nu? Era să spun bine făcute, dar riscam o interpretare politică. E exact ceea ce trebuie să aparțină de data asta filozofilor, dar în orice situație, oricărui specialist autentic, omului autentic. Omul autentic propune lucruri autentice și de ce să ne ferim de lucrul ăsta? Aproape de finalul emisiunii noastre, a trecut repede timpul. O altă, sau un alt stereotip sau o prejudecată, cum vrei, că noile generații de elevi, de studenți sunt tot mai slab pregătite, e adevărat? Acum, dacă este stereotip, e foarte greu să-l combați, nu? Stereotipurile au și calitatea asta de a fi ca niște nuci tari. Trebuie să fiu sincer să spun că personal mă lupt și eu cu anumite comodități. E foarte comod să zici, păi am în față o generație care nu citește, care nu face niciun efort, care vrea note mari pe nimica și care este învățat așa cu un soi de viață ușoară. S-ar putea să fie, cum spui, un stereotip și să trebuiască și noi, generația adultă, să ne luptăm cu el, cu noi înșine, pentru că, de fapt, rolul nostru în calitate de dascăli, dacă vorbim de dascăli, este tocmai acesta, să găsim soluția pentru a ajunge la o generație de elevi, de studenți, care probabil că, citește mai puțin. E mai puțin familiarizată cu cartea în materialitatea ei, masivitatea ei. Da, te întreabă întotdeauna dacă nu cumva ai și e-book, variantă electronică, ești întrebat întotdeauna dacă nu există undeva un rezumat, un documentar, se uită mult la multimedia și așa mai departe. Sunt grupuri pe Facebook, dacă vrei, grupuri de stoici, grupuri de sceptici, grupuri de heideggerieni, de orice. Că poți, dacă vrei, să te înscrii într-un asemenea grup și până la urmă ce ai făcut înscriindu-te? Faci parte dintr-o comunitate de oameni interesați de un subiect care scriu diferite textulețe și postări despre subiectul respectiv, ceea ce e un bun început. Până la urmă și noi când eram copii, chiar dacă ne pretindem a fi generația aceea care citea cărți, nu? Mergeam la casa copiilor, casa pionierilor. Și ce facem acolo? Făceam schimb de experiență cu niște alți copii interesați de
activități practice. Construiam avioane, carturi, făceam fotografii și așa mai departe. Sigur că puteau să se plângă părinții noștri că suntem toată ziua cu un fel de jucării din astea în mână și că culegerea aia de probleme de la matematică zace pe birou neatinsă de 3 zile. E la fel. Deci cred că trebuie să ajungem la copiii ăștia cu mijloacele lor. Uite, pandemia ne-a învățat că poți preda online. Sigur, uneori a fost dezastruoasă experiența asta. Uneori nu. Au existat și experiențe bune. Poate ar fi cazul să vedem care au fost acele experiențe bune, în ce a constat caracterul lor pozitiv și să generalizăm o experiență bună. Acum nu spun că trebuie să trecem cu totul online sau în realitate virtuală, dar că până la urmă trebuie să folosim mijloacele astea. Cred că și iată, trecerea de la manuscris la cuvântul tipărit a reprezentat o revoluție la rândul ei, în care s-au pierdut foarte multe lucruri din punct de vedere cultural și acum, după vreo 500 de ani, spunem, s-au câștigat altele. Probabil că în momentul ăla nu părea un câștig, sau părea un câștig doar din punct de vedere material. Nu părea tuturor un câștig. Frumusețea manuscrisului înluminat s-a pierdut. Textul tipărit este o chestie mecanică. Nu e frumos textul tipărit. Multe ar mai fi de discutat cu tine. Poate ne mai vedem acasă la Zalău. Ar fi o mare bucurie. Acasă la Zalău. Cum îți sună asta? Îmi sună întotdeauna bine. Nu, sunt acasă în Zalău. Nu, să zic, eu m-am stabilit și am început să funcționez la Timișoara într-o anumită conjunctură a vieții, dar pe care nici nu o regret și pe care nu o neg, dar la Zalău sunt întotdeauna acasă. Asta e clar. Da. Mulțumesc, Claudiu Mesaroș, conferențiar universitar la Facultatea de Științele Comunicării și Filozofie de la Universitatea de Vest din Timișoara. Vă mulțumesc pentru atenție și vouă la revedere! La revedere!